Kick them feet up. Let them know. Kick my feet up. Let them know. Oh, okay. Let them know. Yeah. Yeah. Queen shit. Next guest is speaking out for the first time on camera regarding a lawsuit she filed against Nicki Minaj and her husband Kenneth Petty. A lawsuit accusing them of harassment and intimidation, among other charges. It was wrong, and I don't want to be afraid anymore. So the only way not to be afraid is to continue to speak up. Freedom, because now you've ruined everything about what your brand could be. I had to leave my family, I had to leave my home, and I had to move away. You gotta find the beats. You gotta catch the beats. You gotta catch the bomba clot. Nicki Minaj, una din cele mai influente rapperițe din toate timpurile, cunoscută pentru că a redefinit standardele pentru femeile hip-hop într-o lume plină de dominanță masculină, este o persoană care în ultimul timp a obținut un val imens de ură, atât în general, dar și propriul ei fanbase, și a cam pierdut interesul în aceasta după ce a observat comportamentul artistei din ultimul timp. Minaj nu a fost niciodată o prezență discretă în industria muzicală. De la versurile ei îndrăznețe și alter ego-urile ei excentrice, până la disputele publice cu alte vedete și declarații incendiare, a fost adesea criticată pentru abordarea sa lipsită de filtre. Nicki Minaj, pe numele ei real, Onika Tanya Maraj, s-a născut pe 8 decembrie 1982 în St. James, Trinidad și Tobago. Are un frate mai mare cu 4 ani, Jelani Maraj, care în prezent servește o sentință de 25 de ani, dar vom vorbi puțin mai târziu despre el. De-a lungul timpului, Nicki a oferit interviuri șocante despre primii săi ani din viață, dar și despre adolescență. A avut o copilărie dificilă, marcată de violență domestică și instabilitate familială. Când era mai mică, părinții săi au trebuit să o lase în grija bunicii și au plecat în New York cu promisiunea că o vor lua cât mai rapid alături de ei. Când a împlinit vârsta de 5 ani, dorința sa de a trăi în state, dar și viața alături de părinți, nu au mai fost doar niște vise. Familia Maraj și-a cumpărat o casă și s-au mutat cu toții în Queens, New York. Nicki a avut un șoc când a ajuns acolo. Nimic din paradisul și visul statelor nu era așa cum își imaginase. Mirosul străzilor din New York au marcat-o, dar era o problemă mult mai gravă în viața sa decât acest lucru. Tatăl său se afunda tot mai mult în datorii, începea să consume substanțe interzise, iar în casa acestora existau foarte multe abuzuri fizice. Minaj a trebuit să privească de mai multe ori cum mama sa este lovită și se refugia în camera sa, se punea în genunchi și se ruga să fie bogată ca ea și mama ei să poată fugi. A mai declarat că a fost șocată atunci când venea de la școală, iar jumătate din mobila casei dispărea. Tatăl său o vindea pentru că devenise dependent de substanțe. Mama sa a presimțit într-o seară că se va întâmpla ceva rău când soțul său va veni beat și supărat acasă, așa că și-a trimis copiii la una dintre prietenele ei. Nicki a fost șocată după ce a observat o grămadă de pompieri adunați pe strada sa. În acea noapte, tatăl său a decis să dea foc casei, iar în casă se afla și mama sa, desigur. Au supraviețuit amândoi, dar ar trebui să o ia de la zero din nou în sărăcie, iar în ciuda acestor întâmplări, părinții săi nu s-au despărțit niciodată, deoarece tatăl său a încercat din răsputeri să se schimbe și a mers la instituții specializate pentru a primi ajutor necesar. Nicki a ținut mult timp pentru tatăl său o ură în suflet și a precizat că de mai multe ori a avut un gând rău asupra acestuia. Văzând suferința provocată mai mereu, a simțit frică de el, dar și nevoia să ia apărarea mamei sale și chiar își dorea ca tatăl ei să moară. Ea era un copil care visa foarte mult, încât fanteziile din capul ei au dezvoltat niște alte ego-uri. Acestea sunt diferite personalități ale sale, cum ar fi Cookie, Barbie și chiar Nicki Minaj, numele său de scenă. Mama sa o susținea atât emoțional în tot ceea ce și-a propus, dar și financiar încerca să ducă cât poate. După ce tatăl său s-a întors de la dezintoxicare, nu a putut găsi ceva stabil de lucru, iar Nicki, acum o adolescentă care visa să facă teatru, dar și muzică,
trebuia să se întrețină. A avut peste 15 joburi, iar la toate a fost concediată dintr-un singur motiv. Era certărează și se lua în gură cu toți clienții. Sincer, nu sunt surprinsă de acest aspect. Tot în adolescentă, artista a rămas însărcinată după o relație cu un băiat de vârsta ei și a simțit nevoia să pună capăt sarcinii, deoarece a precizat că nu avea ce să-i ofere copilului la momentul respectiv. După ce a absolvit liceul din Manhattan, unde și-a dezvoltat dragostea pentru artele spectacolului, Nicki a continuat să facă rap și a reușit să-și lanseze câteva mixtape-uri care i-au atras atenția rapperului Lil Wayne. Acesta a semnat-o rapid la casa sa de discuri Young Money Entertainment, iar restul a fost istorie. A avut hit după hit și a cântat alături de Madonna, Britney Spears, Drake, Rihanna, iar lista continuă. Ceea ce doresc să menționez de pe acum este faptul că prin acest video nu intenționez să neg faptul că este o femeie puternică care și-a făcut un nume în această lume hip-hop predominantă de bărbați. Sunt alte aspecte despre care aș dori să vorbesc. În spatele acestei cântărețe se ascunde o persoană mai puțin plăcută și plină de probleme. A reușit pe deplin să-și creeze o comunitate foarte solidă de fani pe care o numește The Barbs, deoarece ea însăși se identifică drept Barbie și iubește tot ce ține de acest personaj. Chiar și unele din clipurile ei muzicale sunt îndreptate către această direcție, roz viu colorate. Fandomul său a crescut exponențial de-a lungul anilor și a devenit extrem de loial lui Nicki, astfel, aceștia așteaptă momentul în care cineva doar își dă cu părerea despre artista lor preferată și încep imediat să-i amenințe, să încerce să le localizeze IP-ul ca să-i poată amenința și să le dorească chiar și moartea. Nicki nu și-a controlat fanii deoarece Barbs îi oferă lui Nicki o protecție pe care cred că nu a avut-o niciodată, de aceea le permite. Pentru că Barbs sunt oameni cărora nu le pasă de nimeni altcineva în timp ce o protejează pe Nicki. Acum câteva ore am văzut niște capturi de ecran în care Nicki a dat like unui tweet în care spunea că unui barb nu-i pasă dacă aceasta a făcut ceva rău, deoarece el o va sprijini în continuare. Pe lângă faptul că Nicki este o persoană îngrozitoare, adică nici o persoană bună nu și-ar lăsa fanii să atace alți oameni intenționat, faptul că îi place acele tweet-uri este un strigă de ajutor. Lil Kim este unul dintre cei mai vechi rivali al lui Nicki Minaj din industrie. Numită inițial Kimberly Denise Jones, Kim este un rapper născut în New York care a plecat de acasă la 14 ani și a început să trăiască pe străzi. Ea s-a împrietenit pe străzi cu Notorious Big, care a ajutat la promovarea grupului ei de muzică Junior Mafia în 1994. Kim și-a lansat albumul de studio în 96 și era deja în industria rap de peste un deceniu când Minaj și-a debutat cariera în anul 2007. Conflictul dintre cele două rapperițe a început din cauza zvonurilor despre Nicki, câștigând proeminență furând stilul acesteia. De-a lungul timpului, cele două s-au cam certat pe mai multe piese și încă nu sunt în relații cordiale. Lucrurile au început să se răutățească între Nicki Minaj și Lil Kim în anul 2007. În iulie, Minaj și-a lansat mixtape-ul de debut, Playtime is Over. Rapperița a lansat de asemenea mai multe poze promoționale pentru mixtape-ul ei, dintre care una părea să fi fost furată de pe coperta albumului din 96 a lui Lil Kim, Hardcore. Deși cele două s-au luptat doar prin versuri, în realitate nu se cunoșteau. În anul 2009, la un concert de-a lui Lil Wayne, s-au întâlnit din coincidență la baie, iar Nicki a relatat că ar fi întrebat-o dacă totul este ok între ele, ba chiar au făcut o poză împreună, dar aceasta este doar o versiune a poveștii. Lil Kim susține că lucrurile nu au stat chiar așa. Pe lângă acest conflict, Minaj se pare că are numeroase certuri cu aproape fiecare rapperiță care vine fresh pe piața muzicală cu câte un hit. A fost în această industrie singura ca regina hip-hopului mai bine de 10 ani și faptul că dintr-o dată apar aceste fete noi care doresc să se facă auzite și unele chiar sunt bune, artistei nu îi prea convine. Odată cu apariția hitului Bodak Yellow a lui Cardi B, poziția și titlul de singura femeie cea mai bună din industrie se afla din nou în primejdie. Se știa că între cele două există un fel de tensiune încă de la început. Problema lui Nicki este acest ego suprem pe care îl are, în care așteaptă ca orice nouă rapperiță să-și facă apariția de debut și să-i plătească un tribut ei. Se comportă ca și cum este obligatoriu să menționeze că inspirația noilor artiști este chiar ea însăși. Nicki Minaj și Cardi B, a căror rivalitate în muzică este de notorietate, au fost protagonistele unei altercații violente la o petrecere organizată în cadrul evenimentului Săptămâna Modei de la New York.
Potrivit martorilor citați, Cardi B a fost cea care a atacat-o pe Nicki Minaj, aruncând în direcția ei unul dintre pantofii pe care îi purta. Alte persoane susțin însă că, de fapt, Nicki Minaj a fost cea care a provocat-o pe tânăra colegă de breazlă în momentul în care i-a călcat intenționat pe rochie și i-a rupt-o. Cert este că a fost nevoie de intervenția gărzilor de corp pentru a le despărți pe cele două. La scurt timp, Cardi B a fost surprinsă în timp ce era escortată în afara evenimentului țipând: "Să nu mai zici vreodată ceva de fiica mea." În momentul în care a părăsit petrecerea, Cardi B era desculță și avea un cucui mare în zona frunții. Se crede că lovitura i-a fost aplicată de o prietenă bună a lui Minaj, care a fost în trecut gardă de corp, iar acum este designer de pantofi. Nicki, what happened? It's all over Twitter. You good, Nicki? Who threw the first punch, Nicki? You still good, Nicki? Who threw the punch? Altercația ar fi început după ce mai multe critici ar fi fost aduse lui Cardi despre modul în care se comporta ca mamă. Cu o lună în urmă născuse o fetiță sănătoasă. "Am trecut cu vederea o mulțime de rahaturi. Te-am lăsat să mă minți, te-am lăsat să încerci să-mi pui bețe în roate. Ai amenințat alți artiști în industrie, le-ai spus că dacă mai lucrează cu mine, vei refuza să mai colaborezi cu ei. Te-am lăsat să mă bârfești, dar când aduci în discuție copilul meu și să faci comentarii despre mine ca și mamă, despre abilitățile mele de a-mi îngriji fiica, atunci nu mă abțin. Am muncit din greu pentru a ajunge atât de departe și nu voi lăsa pe nimeni să-și bată joc de succesul meu," a precizat Cardi B. How you say that I was the wild animal, that I attacked you, that you was mortified, that you was humiliated, playing the victim, but now you're the gangster? You need to pick a side. Do you want to be the victim or do you want to be the gangster? You lie so much you can't even keep up with your fucking lies. First you're saying that you got the footage, your cameraman got the footage, but now you're talking about you want to pay somebody $100,000 if they give you the footage? De asemenea, Nicki a încercat să fie prietenă cu Megan Thee Stallion când aceasta și-a început cariera, au scos o melodie împreună, au făcut diferite photoshooting-uri, după care comportamentul haotic al lui Nicki și mai ales bârfile care se învârteau asupra soțului său au făcut-o să se îndepărteze pe Megan. A urmat o colaborare între aceasta și Cardi B, rivala lui Minaj, iar acest lucru a pus paie pe foc în această situație. Thee Stallion și Nicki au început o ceartă în versuri rap și își dădeau diss una alteia. Nu este ceva neobișnuit să se certe prin astfel de diss-uri, dar comentariul lui Nicki și comportamentul său dezgustător a șocat o lume întreagă. Minaj i-ar fi spus lui Megan să își evoce mama moartă și să-și ceară scuze. Megan a pierdut-o pe mama sa cu câțiva ani în urmă, în anul 2019, din cauza unei tumori canceroase pe creier. Și dacă acest lucru nu era îndeajuns, majoritatea amenințărilor lui Nicki vin de pe X, vechiul Twitter, unde și-a încurajat fanii să meargă la mormântul mamei lui Megan și să îl vandalizeze. Desigur, în mod indirect a făcut acest lucru, iar Barbs a ei au luat-o razna. Au scris peste tot locația cimitirului, iar acest lucru a făcut-o pe Megan să sporească securitatea din cauza amenințărilor. Motivele bifului dintre cele două sunt mult mai complexe. Totul ar fi început la o petrecere unde Megan tot insista ca Nicki să dea shot-uri în timp ce erau live, iar Minaj ar fi spus în mod mai indiscret că nu poate să bea, că ar putea fi însărcinată. Apoi a acuzat-o pe Megan că ar fi insinuat să meargă la o clinică și să scape de sarcină ca să poată să bea alcool. Aceste acuzații nu sunt deloc ușoare, iar Megan a scos prima un diss în care a menționat legea lui Megan. Ce este aceasta? Legea lui Megan este numele unei legi federale din Statele Unite care solicită autorităților de aplicare a legii să pună la dispoziție publicului informații cu privire la infractorii sexuali înregistrați. Dar de ce a deranjat-o pe Nicki atât de rău acest vers? A simțit imediat că este un atac la adresa soțului său, deoarece Kenneth Petty, în vârstă de 45 de ani, este un infractor sexual înregistrat și a fost condamnat pentru tentativă de viol. Acest bărbat a fost necunoscut nouă publicului până când a devenit soțul său. Odată ce relația a devenit publică, istoria lui criminală a fost examinată mai bine. În anul 1995, acesta a fost condamnat pentru tentativă de viol de gradul 1, o crimă pentru care a servit în închisoare aproximativ 4 ani. Mai târziu, în anul 2007, a mai fost condamnat pentru 7 ani, fiind acuzat de ucidere din culpă. Acestea sunt niște criminalități extrem de grave care desigur îi afectează modul în care publicul îl percepe, în special cum o percepe Nicki Minaj, pentru că stă lângă un astfel de om.
Și mai ciudat a fost faptul că aceasta și-a anunțat relația cu el în anul 2018, la un an după ce dragul ei frățior, Jelani Maraj, a fost condamnat la 25 de ani de închisoare pentru viol asupra copiilor. Nicki a încercat din răsputeri să-l ajute, plătind $100.000 cauțiune și și-a trecut una din casele ei drept garanție, ceea ce a pus-o într-o lumină extrem de proastă. Cu câțiva ani în urmă, chiar a plătit pentru nunta fratelui său, declarându-și iubirea pentru el pe rețelele de socializare. Ceea ce încă nu știa era faptul că fratele ei era un predator de copii și cine decide să fie victima sa? Chiar propria fiică vitregă. Această fetiță de 13 ani a îndurat timp de 7 luni de mai multe ori pe săptămână, atunci când mama sa era la muncă, o traumă care nu poate fi descrisă. Iar dacă ipocrizia nu era destul de mare, artista a scris cu câțiva ani în urmă un tweet care spunea: și pentru înregistrarea unei prostii serioase, cred că oamenii care abuzează de copii ar trebui să fie omorâți cu pietre în public. Nu pare să fie așa după ce chiar ea a demonstrat de nenumărate ori că îl susține pe fratele ei. I-a plătit cauțiune atunci când era doar pus sub acuzații, a scris o scrisoare judecătorului că fratele său este un om bun și nu merită închisoare și nu s-a sfiit chiar să-și facă un selfie alături de el imediat după ce au ieșit din curte, pur și simplu fără cuvinte. În ceea ce îl privește pe soțul său din prezent, și acesta are destule victime pe care le-a traumatizat o viață întreagă. După ce a devenit o personalitate publică din cauza soției, trecutul lui Kenneth a fost săpat adânc de către oameni. Astfel, victima din anul 1995 a ieșit în față, acuzându-l pe Kenneth și pe soția sa foarte grav. Next guest is speaking out for the first time on camera regarding a lawsuit she filed against Nicki Minaj and her husband Kenneth Petty. A lawsuit accusing them of harassment and intimidation, among other charges. We believe that all women's voices have the right to be heard, which is why we invited her to come here today. Please welcome Jennifer Huff and her lawyer, Tyrone Blackburn. Welcome, guys. Yeah, welcome to the show, Jennifer and Tyrone. Jennifer, I know this is not an easy thing for you to do, so we're going to take our time. After being silent for so long, why are you here speaking up today? I'm tired of being afraid. I feel like the actions that were taken in regards to this whole situation have put me in a different type of fear at my age now, and it was wrong, and I don't want to be afraid anymore. So the only way not to be afraid is to continue to speak up. Now, Jennifer, I'm going to read because I don't want to make a mistake because this is an important story. Though Kenneth Petty first denied the rape charges, he was charged with first-degree rape, subsequently pleaded guilty to attempted rape, and spent over 4 years in prison, according to the inmate records. Did you feel that justice was served? I don't think I thought about justice per se because I was still blaming myself. Okay. I thought it was something that I did or didn't do. So I don't think I thought about if I got justice. I just knew he did what he did and he went to jail, and I had to leave my family, I had to leave my home, and I had to move away. So yeah, I never really gave it much thought. How has this affected you emotionally over the years? In so many ways. Hiding within myself, living and surviving through insecurities, using them to protect myself, thinking that if I don't look a certain way, I won't attract a certain type of attention. Okay. And I've been like that my whole life. Jennifer, let's move forward. When it was announced that Kenneth Petty was marrying Nicki Minaj, what was your first thought about that news? I was so afraid of being found out. Victima, o femeie pe nume Jennifer Ho, a intentat un proces pentru hărțuire împotriva celor doi, după ce aceștia au încercat să o amenințe să-și retragă acuzația de viol care a avut loc când victima avea 16 ani, iar Petty 15.
Deși nu a fost îndeajuns cât a suferit Jennifer toată viața din cauza acelui eveniment, după ce s-a aflat de crimele soțului său public, Nicki a devenit foarte agresivă și a hărțuit-o pe aceasta, urmărind-o acasă, aflând toți membrii familiei și uneori se trezea cu tot felul de apeluri, chiar și de la Minaj, în care îi se ordona să-și retragă acuzația pentru suma de $20.000, dar aceasta evident a refuzat. Se trezea mai adesea cu ei la ușă, amenințând-o și de aceea a fost nevoită să se mute de mai multe ori de-a lungul a 2-3 ani, dar de fiecare dată se întâmpla același lucru. Însă de data aceasta nu mai dorește să trăiască în frică, așa că hotărăște să povestească totul public. În anul 1995, Jennifer a găsit o modalitate de a scăpa de individ și a fugit la școală, unde a informat un agent de securitate despre ceea ce se presupunea că s-a întâmplat. Școala a chemat apoi poliția și el a fost scos din casă cu cătușe, iar ea a fost transportată direct la spital. În ciuda bătăii în piept a lui Nicki, precum că ea susține femeile și lucrurile îngrozitoare care li se pot întâmpla, a susținut faptul că Jennifer doar se victimizează și că pe atunci cei doi se aflau într-o relație. Dar în niciun caz nu a fost așa. Am urmărit cu atenție clipul video în care Petty a fost arestat și interogat atunci când avea 15 ani după acel eveniment, iar multe lucruri nu au deloc sens. Deși el a susținut că a întreținut mai multe relații sexuale cu victima, a specificat faptul că niciodată nu s-a întâmplat la el acasă, dar Jennifer le-a descris perfect camera lui Petty și așa a fost pus imediat sub acuzare. With anyone today? No, In that room, did you have a girl in your house today? no, You didn't bring any girl to that house? nope. Okay, so if somebody said they saw you bring somebody to that house, they would be mistaken today? Mm-hmm. When was the last time you had a girl in that house? See, it's a long time because really my grandma just went down south with somebody that passed. One of my aunts and stuff. She don't allow no girls in there. Okay, where did you and Jennifer have your relationship when you were having a relationship? Oh, he was at my other friend's house. Where is that? I think it was on 147 on Rockaway Boulevard. And what's that friend's name? Jamel. And you and Jennifer would go to Jamel's house? Mm-hmm. And that's where you had sex? Mhm. Did you ever go to her? You have to answer out loud. Yes. Did you ever go to her house? Yeah. Yes. Did you ever go to her house and have sex Oh, there? no. Okay. Did you ever bring her to your grandmother's house and have sex there? No. Acesta a pledat vinovat pentru acuzații de omor din culpă în 2006, după focuri de armă care au dus la moartea lui Lamont Robinson în 2002. A fost pus sub supraveghere de-a lungul anilor și a mai fost acuzat recent că nu s-a înregistrat ca și infractor sexual. În America, atunci când te muți într-un alt stat, iar tu ai un cazier criminal, trebuie neapărat să le raportezi noului stat în care te muți. El nu a făcut acest lucru și a trebuit să plătească o amendă de $55.000 ca parte a pedepsei sale. De asemenea, a postat pe rețelele de socializare mesaje agresive la adresa lui Offset, soțul lui Cardi B, și a primit o sentință la domiciliu de 120 de zile. Cei doi soți au fost iubiți din liceu. După ce s-au reconectat și căsătorit în anul 2019, și-au adus pe lume primul lor copil la scurt timp, pe 30 septembrie 2020. Chiar dacă la acel moment Nicki spunea tuturor că va renunța la carieră pentru a se concentra pe viața sa de casnică și de mamă, nu a fost chiar așa. Văzând tot hype-ul din jurul noilor repărițe, i-a dat lumea peste cap și deși are 42 de ani, se comportă ca și o adolescentă. Are probleme serioase de comportament și apare pe diferite live-uri într-o stare, după părerea mea, penibilă. Pur și simplu mi-a fost greu să o privesc sincer. Baddest bitch in the motherfucking game. Hold on. Well, hold on. Let me get him. Hold on. Let me hit him with the tag. Hold the phone. Hold it. Just bring it back a little bit. Hold on. Move back a little bit. Let's see. Ooh. Yeah. Kick them feet up. Let them know. Kick my feet up. Let them know. Oh, okay. Let them know. Yeah. Yeah. Queen shit. Who the fuck you thought this was, bitch? Yeah. Who the fuck you thought you was playing with, nigga? Ooh. Oh, you see how I just... Ooh. Oh, wait, hold on. Y'all need to... Wait, hold... Boo. De curând a avut un turneu în Europa, iar soțul său a rugat instanța să lase să meargă alături de ea pentru că trebuia să aibă cineva grijă de copil. Este cel mai înfricoșător lucru pe care l-am auzit.
Mă bucur că Europa nu acceptă astfel de oameni pentru vizită. Nicki Minaj nu numai că a demonstrat că este o persoană dezgustătoare luând partea fratelui său, care a comis un asemenea act oribil, dar s-a căsătorit cu o persoană care nu face altceva decât să o tragă în jos și mai mult. Înțeleg foarte bine că acțiunile celor dragi nu ar trebui să ne afecteze în mod direct. Este ca și cum fratele meu ar comite o crimă. Este vina mea? Desigur că nu. Dar dacă încerc să iau apărarea și să încerc să-l fac nevinovat, atunci este cu totul altceva. În lumea rap-ului se poate observa cu ușurință că femeile care sunt în top acum încearcă să colaboreze cât mai mult și să se susțină una pe cealaltă. Un alt aspect la care Minaj pierde desigur. În toată această luptă a sa pentru a arăta că ea este o regine care sex appeal și că familia sa este nevinovată, ar trebui să se concentreze de fapt pe un singur lucru. Este mamă. Nici nu vreau să-mi imaginez în ce fel de familie va crește acel suflet. Singura sa preocupare ar trebui să fie rolul de mamă, cum să-și crească copilul și să-i ofere o educație bună. Este o dezamăgire pentru mine să aflu că de fapt aceasta este Nicki, o persoană care se lasă influențată de un asemenea bărbat și se înjosește pentru el public. Dacă ați ajuns până la capătul acestui clip, spuneți-mi voi ce părere aveți despre ea în acest moment. Credeți că mai este un rapper relevant sau a decăzut în ochii voștri? Eu vă mulțumesc foarte mult pentru susținere, mă ajută extrem de mult dacă vă abonați. Ne vedem în următorul clip. Eu am fost Gabi, pe data viitoare!